Yeah. Salutare și bine la primul meu episod de pe acest canal. Astăzi sunt alături de prietenul meu Raul. Bună. Și vorbesc pe alt telefon cu el. Ne jucăm PUBG. Sper că mă auziți. Am mai avut... Nu tu, mă. Am mai avut foarte multe canale înainte. Da, e... vreo 4. Am luat 2 chesturi. Ce? Legendare, 3 chesturi legendare. Deschide-le. Să știu că ceva bun. Poate. Ce este? Nu, încă unul. Nu mai puncte. Nu mai puncte de astea mi-o dau. Am 175. Ce să-mi iau? Un skin. Ia skin-ul ăla de chimical. Nu, îmi iau alt skin, mă, că nu-mi place ăla. Mie-mi place. Îmi place. La partea din dreapta unde faci benzina, ori în Stai, unde? Nu te cred, Unde pun skin-urile? the fuck? Mai e un om. Unde iau skin-urile? Mai dă în jos. Trebuie să apeși la outfits. Ai apăsat la outfits. Nu, te duci la soț și îți arătă outfit. Pe asta am Am zis. pasat acolo și trebuie să dau în jos până îmi găsesc skin-ul care îl vreau. Să vedem ce skin vrei. 175 am. Oare ce să-mi cumpăr? Ăsta e de fată așa. Vrei să-ți cumperi Michael Jackson? Ăsta e șmecher. Cumpărați Michael Jackson. Nu, îți place asta? Nu. Și îmi dă și skin pe armă. Cumpărați Michael Jackson. Cel care îți place ție. Cred că mi-a dat și skin pe Nu te armă. las skin pe armă. Ia, îți place asta? Zombie Royal. Netherman Royal. Îți place asta? Îți place? Stai că mă uit la o mască. Gata. Ia? Pentru event. Ce să-mi iau de aici? Hai mă, dă ready să facem Victory Royale. Deci, dacă nu v-ați uitat la canalele mele, n-am făcut niciun episod cu Raul până acum. Ăsta e primul episod. Am mai avut unul, dar nu o să vă spun ce a făcut. Nu uitați să dați like și subscribe. Să nu uitați să dați like și subscribe și să vă abonați și să dați share la prietenii voștri. Vedeți că avem și canale de TikTok. Da. Să mergem la orașul de apă, nu? Eu mă duc la mașină. Eu Fortnite. Ce? Le are pe și cumpărat colegul nostru. Să nu uitați să vă abonați și la mine, la fratele lui. Am un canal de 2 ani. Are un canal de acum 2 ani. O să-i primul meu episod pe acest canal. Sper că o să vă placă. Și nu știu dacă vă place PUBG-ul. Să facem videoclip în fiecare zi. O să facem videoclipuri. Da, bă, dar eu o să am școală. Nu știu dacă o să fac. O să fac și eu. O să fac și eu pe la 4, 3. Bă, după vrei să mergem la focul ăsta de la ruine? Hai la Rozna. Nu le-a rost focul ce ăștia. Hai la ruine. Da, mergem la ruine. Da. Luăm ceva loot arme și după batem câinii ăia. Bă, dar oare tu de ce ești boss? Chiar dacă eu sunt mai bun ca tine. Mă întreb pe mine. Ai noi mai bun și mai rapid.
Ce, îți place skin-ul meu, mă? Smecher. Frate, mie nu-i place. Nu uitați că noi suntem într-o brigadă. Ok. Eu cu Raul, de când am vacanțe la școală, am avut 2 săptămâni. De 2 săptămâni vorbesc mai cu el. Oh my god. Chiar. Nu știi? Bă, da, știam. În fiecare zi. Da, sunt bun. Și mai bun prieten. Uite, vezi alea? Acolo ziceam eu să mergem. Dar mai întâi luam câteva luni. Ok? Bă, îți găsești rapid o armă, ceva gloanțe și după plecăm. Da. Acolo. Dar nu pistol, în primul rând. Da. Pistole de cacao. Păi, fii atent. Bă, eu i-am niște bombe de astea, de damage. Duce cine e direct mițu. Backpack, vrei tu? Ne. Am luat un pistol. Shotgun, shotgun. Îți mai găsești o armă și după mergem. Eu am dezat două. Ce? Eu pe Fortnite am un SMG și un pan. Și un ce? Un shotgun și un Ai luminat și ori faci. Îi dă-mi-l mie crossbow. Hai, dă-l pe vezi Nu, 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 lasă, îl iau eu le dau cap. Hai să mergem. Dar ce ai avut? Un shotgun și o rangă? Eu shotgun și crossbow. Eu n-am nicio armă. N-am backpack de level 2. Eu m-am dus, bă. Bă, eu n-am nicio armă. După ce a fost de vreo 4 ore răsul de Ia tu shotgun-ul ăsta. și de asta. Hai, ia tu. Mi-ar trebui mie să sar la Lazy Lake. Unde ți-a? Bă, hai mă să mergem. Hai. Că acolo, Oh, ce-s legendary! Mă duc cu mița, îi se dea de bă, acolo este o șansă să găsești sniper de la verde. Scar. să vadă că am fac ore de aici. Mai ceva ca Scarlo. Bă, frate, mi-o găsesc scar legendar. Pe Fortnite. Da, eram. Și joacă Fortnite pe telefon. În cuget poate găsesc gloss de assault rifle. Ce-am spus? Ce-am spus? Și eu Uite așa ce-ai cu tu? rifle-ul. Uite, haide acolo. Ce O, ce la? glanțe de shotgun, ok, pam. Pam, pui pe primul loc. Poți să-l iau eu, mă? Lasă-mă că vedem. Mai întâi trebuie să-i batem. Glanțe mini. De ce aici? mă? SMG. Bă, vezi că aici sunt de ăștia, sunt mob. Mopi. Da-s boși. Ești puternici? Nu, nu m-am niciodată la ei. dar Uite, sunt uite. boși. Nu spawnat. Vine după mine, mă! Oi, mamă! Ce-i? Eu cred că mă bag cu bossul. Ia, dai, eu îl bag pe boss. Bă, dar ajută-mă și tu! Eu mai am doar 2 glanțe. Eu arunc bombe. Eu nu mai am niciun glanț. Acum sunt safe. Nu se speria, am aruncat eu o bombă. Faci? Nu. Îți dau revive? Bun. Da, mai întâi să fugim. Hai, fugim! Și Dani? Fugi. Bă, putea să mă moare. Gata? Nu știu dacă joacă. Stai că vine unul. Să gădau o bombă de fum. Nu da, că treci player după. Cât mai fi, mă, du-te la mă. Gata. Dăm. Îmi dai și tu o armă ca să poți să le bai pe ăștia mai repede. N-ai tu crossbow. Dar mai întâi dăm heal. Auzi-l pe ăsta. Mersi. Dar cine te-a bătut? Nu, eu m-am omorât, că am dat o bombă. Da. Așa ce... O veni și colegul, mai bine. Dă-le mă, ajută-l, dă. Moare. Vezi că ăștia îți dropează gloanțe. Acum bossul. Ce gras e. Da, e aș moie. Am înjurat. Vrei să copilă ca mine? Ok, zi, Dani, e bici sau nu?
Ce ăsta, mă? Ce? Ce? Ce, mă? Mini 24. Vai mă la stânga la benzină și aia. Îți place? Nu, dar am luat fiindcă n-aveam armă. Dacă e iar el ce e safe. Bă, urâtele, ce te-ai ce să? E totală. Ăsta cred că e sniper ceva. Bă, eu mă duc la casele astea să lutez, că n-am nicio armă, am doar barbarul ăsta. De ce ne dă boss-ul? O să mă duc doar gloanțe. Ăștia doar Da, granțetă. Bă, dacă te uiți atent pe mapă, este un boss. Îi dă Da. foarte mult. Odată boss. Vrei ca să ne ducem la boss? Eu știu că Dani nu cred. Mergem acum să luăm mașina de la orașul de apă. Gloanțe de ăsta, de shotgun. Bă, nu mai am shotgun-ul. Dar de ce? Le-ai aruncat sau cum? Da, fiindcă nu aveam glanțe. Aha, am găsit eu shotgun. Ce? Nu! Lasă dacă ai două de pe. Nu știu ce face. Aha! Tu tragi? Da. Perché? Stai cu caprele. Vas? For what? Vas? Bă, dați mea ceva, bă. Kill era. Era de mine. Nine. Mă, eu cred că vom face Victory Royale, ce bun e colegul. Ia. O să joc așa, nu văd Nu nimic. mai pot. Nu văd nici cum. Mi-ai dat mi-a medkit-uri? Mulțumesc. Bă, Ce avem asta? am găsit-o, mă, bă. Ce aceea? E de ăsta, mă, armă de căcat. A, uite, am mai găsit. Mă, bă, ăsta e, mă, bă. Nu le iau eu. Ce? Eu am deja unul. Unde ești tu, Red? Deci ești în laborator acum. Acum. Dă-te, facă, e casa mea. Nu, a venit asta în casa mea, care n-am un pic de lucru. Kevin, nu i-ai spus tu să tacă. Ba da. Deci el tot vorbește. Nu el vorbește, eu vorbesc. Cu el. Nu vorbesc! Bă, da, tu încă mai faci videoclip? Da. Ah, vreau ca salut. Ce, mă? Nu uitați să treceți pe TikTok la canalul meu. Dar spune cum te cheamă. Raulian... Cum se cheamă? Păi mă cheamă Samson bară jos. Nu, Răzvan bară jos Alex bară jos Samson. Pare, bă. Mare, Ce ești, mă. mă, Barusan, ca să ai ce? Curios, Dani, înainte să te-ai luminat, pe ce Baros, ca să ai numele ăsta? Mă întreb pe mine. Frate mi-a vrut. Dar poți să-l schimb. Ce? Poți Băi, să-l să-mi schimb. zicea ce arme ai tu. Eu am un MP. Să nu uitați să-mi dați chat pe Fortnite dacă vreți. Nu se joc chiar așa de des. După vine sufratul? N-am idee. insane viziunea asta. Poate vine fratul meu. Da. Toată satra. Fără frate. Poate azi o să meargă și mie microfonul. Ah. De ce? Nu merge sau cum? Nu mergeam, mă, nu mai țin minte. Ieri. Da. Mamă, cât loot e aici. Până nu m-am mai jucat. Am găsit ăsta, cum se zice, sniper. De care? Fac iar un... E sâcă. Oh, eu-l vreau. Vrei medkit de level 2? Ne. Am 200 mici. Bă, dar de ce că s-a făcut benzină? Poate pentru mașină. Dar de ce?
Bă, și când avem nevoie de benzină nu găsim deloc. Da. Așa acum avem nevoie, mă. Dar ce mă avem așa? Nu am. Am găsit taka, nu, e M762. Mașină de player, what the fuck? Tocmai înjuram, mă, în engleză. Bine, mă. I-am tras lui unul, i-am tras. I-a luat ceva de meci. Oprit, haide în casă. Îi văd. Vino cu în casa lui ăsta. Mă duc, eu mă uit după ăștia. Credeam Mi-o dat. Cum? Mă omor. Uite-te spectei. Mă uit. Da, au venit aproape. Mama, dracu, a putut, mă. A, nu jura, mă, că e pe video. Ciudat cu sniperul verde, bă. Ce-ar? Da? Oare cum aveau la sniper ăsta? Să omoară familia ta de bot. De la flare gun? Avea flare gun, mă, omul. Da, unde știi? Păi de unde poți găsi tu un sniper verde? De la dropuri și de la flare gun. Și Da. cum să tragi? De la bot să iei medkit-uri. De la bot? Bă, dar există poate în ăsta în Fortnite? Nu știai? Bă, da, știu, da. Bosch, există Bosch Iron Man. Există Iron Man, Wolverine și Midas. L-a schimbat pe Midas. L-a adăugat înapoi. Da, ca zombie. Nu-i Și are alt drum gun. Și are alt drum. Nu! Tot ăla. Hai că vin eu. Le-am pus Eu pe i-am pus Bă, meciul ăsta a fost cam prost. Hai că vin și eu. numai Vine că- și frate meu. Deci tu, mă? Alex, ai văzut ce picat din ce sau mai arăt o dată? Ce? S-are ceva picat din ce? Sau... ce? Nu te înțeleg. O spus dacă vrei să-ți arate ce picat din chest. O stau puțin, stau. De bine, deci nici frate meu nu mai poate să intre. Iar am intrat pe... Iar am deschis înapoi episodul 1. Bă, da, ai început așa. Capul. Nu, tot același. Dar acum faci? Da. Bă, vă rog frumos, rugați-vă să-mi fie ceva bun cât de strig în cer. Ce ăsta? Nu știm pe backpack de fete. Dar de ce să mă rog, mă? M-au picat 30 de bani. De bani? Da? Bă, vrei să jucăm la modul ăla cu zombie? Nu, mă. Nu. Hai, dă... eu te jucăm. Dar nu vreau pe ăla cu zombie. Hai să ne jucăm la Mirmar. Te rog frumos. Îi dai tu că tu ești boss. Eu mă joc. Ce ia uite. Dacă nu știați, Raul are un frate pe nume Kevin. Da? A început episodul? Da. În 19 minute l-am. Păi tu trebuie să-mi zici că începe episodul, băi. L-am zis, dar te șurci și nu auzi. Se poate zice. Hei, acum nu râde. Bine, mă, hai, gata, am dat ready, hai, boss. Bă, mi-am place skin-ul meu. Ți-a? Bă, eu nu prea accept.
E ok. Eu vreau să știu acela de chimical foarte mult. De ce? Pentru că îmi place, nu știu, m-am adaptat asta deodată de el. Pa! Bă, să mă doi din această țară. Doi dintr-o țară și doi dintr-o Nu țară. a ieșit. Nu ieșit. Bă, Da. doi dintr-o țară și doi Eu știu din dintr-o ce țară e, mă. Care, mă, Coreea? Ce prost e. Ăsta e Egipt. Din Egipt? Da? Ma che cosa? Ce a spus, mă? Dacă nu știi italiană, îmi cer scuze. Nu uita! Trebuie să vorbești. Trebuie să vorbești. Trebuie să vorbești în română, mă, nu în italiană. Mă, vrei să sărim în Los Leones? Ne, mă. Hai să sărim unde am sărit și atunci. De nu. Sărim în Monte Nuevo. Ce acela? Sau poate vrei în Pecado. Vine mulți oameni. Nu știu. Va sărim ori în Pecado, ori în Monte Nuevo. Montenevo. Bine? Am Montenevo. dorit dacă ați pus ținta. Mamă, mă atacă. Toți au venit aici. Machicoza. Ce înseamnă machicoza? Vas? Ce spui acum? Ce spui? Vas? De ce vorbești în germană? Dar care era? Monte Nuevo, uite ăla-i. Bă, Ce? oare să avem încredere în Pecado? N-am idei. Bă, nu știu, bă, mi-e frică că dacă s-ar multiplayer acolo. Nu știu. Ce aici? Intrăm așa un pic să vedem dacă sunt multiplayer și după poate plecăm? Hai să găsim și noi câteva arme. Să plecăm. Mhm. Ori poate nu vine mai nimeni și e totul pentru noi. Eu vreau să găsesc sniper. Crossbow, Crossbow nu-mi trebuie. e căcat. Dar ai luat tu în meciul anterior, mă. Am găsit plastelină. Ce? Am găsit plastelină. Unde? Nu, am pierdut-o. Și ai găsit. Am găsit plastelină, dar am pierdut-o. Dacă găsești win, să mi-l dai mie. Dar ce ați zis? Dacia nu-ți mai Dacia-ți place acum? Nu-mi place, mă. Da. Păi și de ce nu mi-l dai? Dă-mi aici. Dați-mă. De asta... Oh, frumos! Am găsit Scar cu M416. Ce? Ce? Am găsit Scar. Și ce? E singura arma mea. DBS cu M416. Să scrieți acolo frumos în comentarii ce arme vă place vouă în PUBG. Mi-am place AK-ul și M416. Și mie. Dar armele tale preferate de la toate măpile. Bă, am găsit sniper. Win? Ia tu. Am găsit sniper. De care? E M24. Dar eu vreau win! Vino cu asta ei de băsău. M24. Am găsit ăsta, mă. Bă, dă sniperul! Gri, adică. Bă, am
găsit două lucruri frumoase. DBS și tonomat de care îți dă suc. Ăla e folositor. Bă, dar ai găsit sniper. Da, M24. Nu am găsit M24, da, al meu e. Ce-am nu ți-l dau. Mereu. Nu am colat tonomat. Da, vreau sniper. N-am tonomatul ăsta și taci. Nu mi-a dat nic. Pe știu pentru că eu am ciordit de la el. Gata. Are și balcon casa asta. Ce? Apartamentul ăsta în care suntem noi are balcon. Ce ai, mă? Bă, găsește și tu un win. Am găsit tigaie. Putem face ouă. Ouă. Ce foame? Care nu-ți plac ție. Mi-am plac ouăle, bă, ce ești nebun. Nu-ți place gălbenușul. Când ți-am zis eu că mie nu-mi plac ouăle? Mi-ai spus că nu-ți place gălbenușul. Și aproape filmăm de jumătate de oră. Ăsta win. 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 Dă-mi-l mie. Ia. Nu, mie mi-l dădea. Unde? Păi du-te la ăla, mă. La ăla. Da, la ăla care a pus aia pe... A, uite-l. Vezi că e la 70 de metri distanță. Eu stau aici ca bisnițarul să iau suc gratis. Mă apropii de el. Aproape-te că nu-mi pasă. Da, l-a lăsat aici. Bă, să simt că în zona Da, asta dar n-am glanțe, mă. am eu glonțe, De sniper? da? Dă-mi-le. Stai. 45 Q mi se pare. Vezi că am doar 30. Nu contează, doar glanțe de astea să fie. Dar poate mai găsim, na. Stai că eu sus. Vezi că ți le las aici în scară. Mersi. Am mai găsit. Dă-mi-le. Nu, bă, mia, nu ți le mai dădeam. Unde? Dale, hai. Oh. Ia caută pe țea că e un bot. De unde știi? Am player, bă. Mam, smor Țanescu. Bă, las că-l bag cu tigaia. Bam! Glanțe! Aruncă hainele de pe el, omul. Glanțe! Ia-le, boss. Bă, și tu vreun scop de distanță? De 4. Nu-i dai mia? Hai încoa. Taci. Eu am sniper smaker. E acolo. A, mulțumesc. Cu plăcere. Vrei de ăsta suc? Dar tu, că eu am sas. Eu am pastile. Păi, ia bă, că eu am prea multe deja. Un suc. Bă, dar eu tot dau la ăsta. Ca să Păi primesc. dai, frate, cred că multe chesturi. Nu mai are. Nu vă stai, vă așteaptă că... Trebuie să dăm un pumn. Fugi, vine miliția. Poliția. Dacă zici că a fost cineva aici, n-a fost nimeni. Doar noi. Bă, de jumătate de oră facem episod. Ce? De jumătate de oră facem episod. Adică de 30 de minute. Las, boss, că facem live.
Hai că răspundem la comentarii dacă... Am mai găsit de ăsta, glonțe. Da, mia, boss. Bă, dar n-ai peste 180? 145 am. Hai după ăsta. Eu am luat ora 300 și ceva. Bă, ia-te la mine dacă vrei să sar gardul ca omul. Eu n-am sărit ca omul. Eu mă duc pe partea cealaltă, că e prea greu. Se pune că tot am încercat să-l sar. Am mai găsit glonțe. Dar care e mai bună dintre astea două? Care? Nu, adică... Mi-a dat ceva la sniper. Și mi-a luat alta, nu știu de ce. Ăsta a găsit. Mașină. Haide. Bă, dar tu ai... Bă, frate, dar tu ai sniper și DBS. Da? Mai bine să iei o armă de foc. Dar ce armă de fac? Dar frate, adică da, ce ca mine ai, că un scarli, un cap, ceva de genul. Bă, să nu mai cum zice. Nu-mi poruncești tu ce să iau, da? Bine, dacă vine lumea să ne bate, bine, tu mori. Ce ai făcut, bă, băieți? Ai de viața mea. Asta iese. Ce deștepți sunt oamenii ăștia. O ieși din mașină. Bă, poate sari din mașină, că mă faci cu spume. Merg, schizofrenul neștit. Hai, frate, avem benzină, nu te speria. Eu am o canistră și o bag acum. Ai canistră? Una. Aproape ai full. Bă, Da. eu am găsit aloe vera și m-am dat cu ea. Când? Bă, uite-te un pic la noi! E că uite-te la ăsta și la mine. Ce? Ai, bă. Am furat prea multe sucuri. Bă, uite! Foarte multe E mărlanul de avion. Ce Asta o ieși. faci, mă? Bă, de coleg deștept mă avem. Dragă, Intră tu, mă. Intră tu la volan. ok, boss. Și Eu fă. sunt boss. Aha, uite o canistră. Nu zic că Coboară să trage la noi mașina. Coboară să o iei. Hai repede că poate o să trage în mașină. Are boost. Win 94. Bă, noi plecăm. Papa, mă. Uite-l! Aștept-mă. Scop de noi. Eu aștept și pe ăstea. Urcați! Bă, dar nici nu știu română. Las, boss, eu vorbesc cu ei prin mesaje. Când... Bă, mai știi când... Bă, tu știi că eu când le spun la ăștia, do you speak English? Îi spun, eu vorbesc în limba rusă, spun, do you speak English, do you speak English, do you speak English? După le înjur că m-am nervat. Ai, mam. Mașina asta e șmecheră. Unul a murit de la o bombă. Full benzină, mă. Nu, mă! Ai pus acum? Da. Bun.
Ai 2 canistre, nu? Acum nu mai am niciuna. Las boss că băgăm noi busca smecherii. Ai tu. Uite! Da, am văzut. Dar nu luăm aia că nu-i bună. Asta e mai bună, mă, să ne vadă fetițele. Să ne vadă fetițele. Hai că ne văd dacă e. Hai după ăla, că face la spume. Puține. Iată copacul, mă. Bă, aproape nu mai avem deloc viață. La mașină. Coboară din mașină, boss. Hai. Ăla vrea să moară. A murit! Am omorât. Maniacule! Maniac mic. Pe tine te cheamă maniac mic. Ce zici, l omor și pe ăsta? Lasă-l, mă! Bă! Lasă-l în pace că ăsta te bate. O da bombă, mă, fugi. Bă, o da bombă. Da. Îți trage. O trage pe tine. Care a fost, mă? Bă, vrei să iei costumul lui ăla? Nu, nu-mi place. Da. Avea și canistre. Dar n-avem ce să facem. Trebuia să luăm mașina cealaltă, mă. Stai, mă, că doar pe ăsta, că e deșteptare. Dai! Păcat că n-avem bombe să-l omorăm și pe ăsta. Bă, mă bate, ajutor! Hai să plecăm de aici, de lângă el. Ăsta e bătăuși, mă. Ce trage în mine? Mort. Are backpack de level 3. O luat colegul. Din deșteptare. Dă-l dracu. Acum fuge. Ce prost. Era frică că poate îl bate. Fiți liniștiți că-l bate. Ce-a găsit, mă, ăla? Eu am pus. Ai pus cinta pe pick-up-ul ăla. Da. Unde, mă? Bă, noi nu mergem până acolo. Ce să duc ăla? Poate. Hai că luăm un tractor. Dar nu avem cum. Ne grupe toată lumea. Chiar și un metru ne întrece. Hai, boss, că te aștept. Îi dau o bombă de fum. Ce zici după meciul ăsta chemăm toată brigada? Dar frate, mie nu poate să joace. Ok? Ba, aproape fac episod de 40 de minute. Gata, închide episodul. După meciul ăsta. Drag player! Player! Bă, dă-te! Acolo. Da, și eu. Uite, vezi dealul ăla? Da. L-am văzut pe ăla. Și. O tras ăla cu monotom! Ce prost, mă! Fugi, că ăsta e deșteptare. Bă, ăsta e în depresie. L-am omorât noi doi pe Fraxu.
Ce-o Bă, tras nu în tine? vedeți! Unde-i, mă, că nu-l văd? Bă, vină încoa, bă, că ăla trage în tine, mă. Îl văd, îl văd, îl văd. I-am dat. L-am văzut, l-am văzut, l-am văzut. Fac! I-am dat, i-am dat. Omoară-l de tot! Acum tricou cu stagul rămân. Nu, eu mă duc la copacul ăla. Haide, mă. Bă, te-ai dat revive. Mort! Mulțumește mie că l-am omorât, mă. 416. Are 416. Are am Mai e unul. 416. Da, vezi că mai e unul care l-am omorât eu. Ma. Are car. Ia-l tu, eu am sniper mai bun. Eu am scop de 8. Vrei să-ți dau? Dă-l în coata ta! Poftim, boss. Scopul de 8 că mie nu-mi trebuie. Mi-a dat mâncat ceas. Gata, bă, suntem boss. Eu pot să vă pună la pascăuți cu ăsta. Bă, mai sunt doar ăstea, mă. 6 că e- playeri. Da, bă, știi că eu ieri am mâncat castane? În ce? Castane. Ieri ai mâncat castane? Da. Cum? Adică sunt ca un fel de nuci. Care iei cuțitul, ți le bagi și... Adică bagi cuțitul ăla. Ăla cred că e cu echipierul lui, dar l-a lutat ăla. Are AK băiatul. Îl iau eu? Dar n-are gloanțe. Îmi dai tu. Eu n-am. Am doar de sniper. Ok, eu. Vai, mă, cu câtă viteză vine în zonă. Bă, eu de ce să stăm undeva ascuns? Ia Hai după zice mine. suntem în zonă. Bine, bă. Stai că te aștept. Aici am mars noi mașină. Bă, dar nici nu înțeleg cum a putut să-l omor pe ăla. Adică prostul ăla a stat acolo. Mhm. Nici Dar nu cum știa l-am că noi omorât? tragem. Acum Fraxul e în depresie. Eu trag cineva lui ăla. Nu, ăla avea. Bă, bea un suc ca să-ți faci viața. Eu am 4 sucuri. Eu mai am acum fix 4, chiar dacă am băut unul. Playeri? Da? Stagul italian. Dar de unde știi că-s playeri? Pentru că le-am văzut mașina. Bugiu ce era? Da? Mhm. Bă, mi-e frică că dacă murim. Nu murim nimic. Hai aici. Ia uite. Bă, fii atent să nu cazi. să Mergem mori. după bugiu ce era? Nu, ești nebun. Îl Nu, urmă. nu, nu! Ai medkit. Ce crezi? N-am? Bă, dă-mi revive. Vino cu a. Dă-te mai cola, mă, că trebuie să mă duc Da, mai bă, aici. care se va... Bă, te fac... Încă te-ar da în zetele. N-ai de aici, mă. Am medkit, o grămadă. E, atunci îl iau înapoi. La dă 3. Îl vrei tu? Aha, mor ăstea.
Deci, felicitați acolo. O, ăla urmărește. Lasă, bă, vină cu a. Unde ești? Așa, vin. Vrei? Vin. Am găsit sniper. De care? Care? Bă, ia carul ăsta, că e mai... Sau nu știu, cum vrei. Eu-l iau, eu rămân cu ăsta meu. Bine, boss. Stai că poate vine ăsta să-l ia, că... Na. Ăla aproape. Ok. Cream că moare. Am găsit chiar. I-am dau un suc. Ia, boss. I-am luat Cine un nu suc. te lua? Bă, zona se face din ce în ce mai mică. Intră în casă, intră. Mașina plec! L-am văzut, sunt acolo. Pe munte. Vină cu am des eu. Sunt pe munte. Lasă, mai. Bă, mai suntem noi 3 și cu încă 3. Unde-s? Da, sunt partea cealaltă. În asta? Pe aici. Dă-te să intru, că mi-e frică. Mai sunt doi ăștia. Ăia mai sunt. Bă, aproape facem episodul la 50 de minute. Bă, nu știu ce să fac. Mi-e frică. Și trage. Salut! Îi vezi? Intră, bă, că poate îți dau cap. Da, ai văzut? Nu i-am văzut, dar... Nu. Am văzut pe... Bă, prostul ăsta... Ăsta are sniper verde. Nu trage. Bă, eu dau o bombă așa de control. Dă-o. Ca să-i distrai. Ai, bă! Am dat acolo jos. Mi-e frică. Bă, mi-e frică. La mie nu mie. Bă, dar Mi-o dat cap! intră, stai că-ți dau aici. Nu te speria, îți dau. După multe revive-uri, Ce ăla i-a dat? Tu dă-ți make-it. I-am dat. Dă-ți tu, eu îi dau heal-ul ăsta. Mi-a dat. Mă batu. Cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Pe data viitoare pace și iubire. Salutare!